revenit cu o nouă filmare. Arzătorul de peleți, foarte economic, capacitate destul de bună. Apa este acum la 90 de grade. Rezervor de 10 litri. Funcționează deja de 7 ore și cred că va mai merge încă vreo 2. Să vedem aici jos dacă se poate. Arzătorul, capul arzătorului este de 10 pe 2,5 cm. Avem un potențiometru pentru turație. Folosesc la maxim doar la jumate, pentru că am o temperatură că mi se arde arzătorul dacă îl dau la maxim. Cum se vede, 4 calorifere încălzește momentan. Să vedem dacă pot cu unul, da. Deci aici e fum 0, cum se vede. Zero fum. Vedem cum arde. Fum 0. Eventual gaze. Deci tirajul este foarte, foarte mic. Păcat că n-am o pană să vedem cum cade pana în forn. Deci așa tiraj mic are. Dacă iau ventilatorul jos, se vede că de-abia arde. Deci tragerea mi este foarte, foarte proastă. Pentru aia am apelat la un ventilator pe rulmenți. Și câteva mici modificări în cazan, câteva plăci de tablă care oblig căldura să stea pe marginea cazanului, deci nu pe mijloc, deci să intre pe mijloc și să iasă direct afară, ce căldura este învârtită de câteva ori până iese pe horn.
un pic turația. Așa. Și am aici încă clapeta, nu știu dacă se vede. Deci este acționată de aici. Care îmi deschide clapeta și nu închide, reduce din tiraj. Cred că în jur de 2 ore va mai funcționa.